Anul trecut a fost un an mai greu, să spunem. Au fost pe litoralul pe undeva pe la 30 și ceva de cazuri. Datorită curenților puternici nu ai nicio șansă. Poți să fii înotător profesionist, nu ai nicio șansă să te pui cu forța naturii. La ora 8 seara au intrat 4 tineri au intrat în apă pe furtună, pe valuri. Eram bine, eram în apă și deodată n-am mai simțit nici pământul sub picioare. Ei observă că nu e mare chestie decât se distilează în valuri și nu ne înțeleg. Nu înțeleg ce vrem noi să spunem. Am gândit, noi nu o să trebuiască să că nu mă duc niciodată mai mult de 2 metri dincolo. Există această incidență directă a valurilor, ele când vin trebuie să se și întoarcă. Când mi-a luat într-o zi, mi-a luat 4 copii și 2 femei, dintr-o dată așa curent. Nu știam pe cine să pun mâna, pe cine să iau. Trebuie să prevenim cât putem de mult. Să nu ajungem într-o situație în care nu mai putem face nimic.